Salut, dragilor, ce mai faceți voi? Sper că ați avut o zi minunată! Astăzi vorbim puțin despre Crăciunul spaniolesc versus Crăciunul românesc. Crăciunul românesc știm cum se sărbătorește, adică hello, suntem români, știm să sărbătorim Crăciunul ca atare. În schimb, tema asta cu ce tradiții au spaniolii și ce diferențe sunt între noi și ei nu prea a fost dezbătută pe YouTube și am zis eu să vin cu informații și să încep cronologic și să încep cu sărbătoarea Crăciunului. Este un moment în care ne întâlnim cu familia, la fel ca și la noi, dar obiceiurile sunt puțin diferite, să spun așa. De mers cu colindul, să începem așa, se merge, dar foarte, foarte puțin, adică nu mai e chiar așa intens ca la noi, nici la noi nu mai e cum a fost, dar parcă se simte altfel. Chiar se mai merge cu colindul, copiii merg cu colindul aici, mai ales la oraș, eu n-am văzut colindători de mulți, mulți ani. Cred că de vreo 8-9 ani n-am mai văzut colindători să vină la ușă să cânte. Se organizează evenimente la școli, la grădinițe, la instituții, se cântă acolo colinde. Au și ei colinde foarte, foarte frumoase, dar nu se merge din ușă în ușă cu colinda. Altă chestie fundamentală și poate o să vă surprindă puțin, la ei nu este tradițional să împodobești bradul. Ei nu au tradiția asta. La ei tradiția spune că trebuie să faci Belenul. Belenul este orașul unde s-a născut Isus și ei fac portal de Belen, se cheamă. O să vă las o imagine ca să vă faceți o idee. Ei își pun acolo omuleții, căsuțele, tot, deci e tradiție să facă chestia asta și fiecare spaniol în casa lui are cât de mic acolo, dar are un portal de Belen. Și da, bradul a fost și el introdus în ultimii ani, cel puțin eu când am ajuns în Spania, acum 14 ani, în orășelul în care locuiam, nu făcea nimeni brad, adică era ceva ok, ce se întâmplă aici, era un șoc așa. De ce nu aveți brad? Instalații aveau, străzile sunt decorate și au fost, dar nu era brad și pentru mine era așa un șoc, ok, de ce nu avem brad? Și da, eu am avut brad în Spania de când mă știu, pentru că, hello, sunt româncă. În schimb, la ei nu-i chiar așa tradiție. Acum s-au mai dat și ei după americanisme din astea și pun și ei bradul, dar pur și simplu de decor, nimic altceva, că se vede frumos așa. Nu au ceva simbolic, sentimental cu bradul, cum avem noi, de exemplu. Asta o să vă șocheze foarte mult, la ei nu vine Moș Crăciun. La ei nu există nici Moș Crăciun și nici Moș Nicolae. La ei, cine aduce cadouri sunt regii magi și o să vorbim imediat și despre tema asta, mai la sfârșit. Regii magi se sărbătoresc pe 6 ianuarie, de pe 15-6 noaptea aia și atunci vin la ei regii cu cadouri. În schimb, de Moș Crăciun nu se practică absolut nimic, nici nu există Moș Crăciun. De câțiva ani încoace a început să intre Papa Noel, adică Moș Crăciun, dar vine așa foarte light, adică eu știu... ceva de la Kinder, o ciocolățică, un mic cadouaș, un mic parfumel, ceva foarte mic și foarte simbolic, tot așa americanisme. Clar, nu primesc cadourile alea mari, cadourile pe care le așteptăm noi cu nerăbdare în ziua de Crăciun sau în ajun. Nu, la ei Moș Crăciun e așa doar ceva americanism împrumutat, a fost puțin implementat așa de magazine ca să activeze consumismul, dar atâta tot. Moșul în Spania nu aduce cadouaie. Masa. Acum vorbim despre masă, mâncare și tot ce ține de tradițiile astea. În ceea ce privește masa, ei iau masa principală și sărbătoresc foarte intens în seara de ajun. Ei atunci pun masa mare, atunci se întâlnesc cu familia, cu neamurile, deci pentru ei ziua de Crăciun e mai mult de mers pe la rude și vizitat, iar noaptea de ajun este când te așezi la masă cu familia, mănânci în familie și așa mai departe. Ceea ce la noi nu e așa, noi în seara de ajun mergem cu colindul și de cele mai multe ori ținem post, nu mâncăm nimic de carne sau de dulce, cum se spune. În schimb, la ei, seara fundamentală, când v-am spus, când se întâmplă toată sărbătoarea, este în seara de ajun și se cheamă Noche Buena. În ziua de 25, adică în ziua de Crăciun, cum se zice și la noi, am spus, se merge cu colind între ghilimele pe la neamuri, se vizitează rudele și așa mai departe, se iese pe la baruri, la jumătatea zilei se ia masa de Crăciun, care nu e chiar atât de consistentă precum seara, pentru că aia mare, masa întinsă, se ține seara. Și cum ești cu de toate, nu prea o să mai vine să mănânci, așa că la amiază e ceva light, iar seara se ia cina fiecare pe la casele lor. Altă chestie super ciudată din punctul nostru de vedere al românilor, nu există prima zi de Crăciun, a doua zi de Crăciun și a treia zi de Crăciun. Aici este liber doar 25, e zi festivă în toată Spania,
Și atât. Adică pe 26, 27 toată lumea la muncă și la rutina de zi cu zi. Nu există 26 și 27. Să revin puțin la mâncare. Ce mănâncă spaniolii la masa de Crăciun? Meniul lor este bazat pe pește și pe fructe de mare, în principiu. După care, miel. Ei mănâncă miel de Crăciun, nu de Paști. Și mănâncă și porcușor din ăsta micuț, băgat la cuptor. Evident, mănâncă și derivatele porcului, pentru că și ei obișnuiesc să fac tăierea porcului. Dar derivatele sunt așa de aperitiv. Chorizo, jambon și alte chestii care se fac din porc. Astea sunt aperitivele. Masa lor nu se bazează pe porc. De exemplu, ca la noi, sarmale, friptură de porc, jumări și alte chestii, cartaboașe și alte nebunii de genul. Masa lor de Crăciun se bazează pe fructe de mare și pește, în principiu. Deci, cam asta se mănâncă de obicei la masa spaniolilor. În ceea ce privește dulciuri, au turon, mazapan. Eu o să încerc să vă las ceva poze, deja plouă în gură. Ce mai avem? Polvorone, sunt dulciuri foarte uscate. La ei nu o să vezi, nu știu, amandine sau alte fursecuri ca la noi, deci nu se prea stofoacă în privința asta. Astea toate se cumpără și aia. Mai sunt și în regiuni care au dulciuri tipice de Crăciun, dar ca un întreg, să spunem că astea sunt dulciurile tipice care se mănâncă de Crăciun. Mazapan, turon și polvoroni. În ceea ce privește Crăciunul, cam astea ar fi diferențele majore, în rest sunt și ei oameni ca și noi. Revelionul se sărbătorește de obicei tot așa în familie. Masa de Revelion și meniul este la fel ca de Crăciun, fructe de mare, pește, purceluși și cam atât, și derivatele ca aperitive. În noaptea de Revelion aici nu se merge cu colindul. Poate înainte se mergea, dar s-a pierdut treaba asta, deci în noaptea de Revelion stai acasă cu familia, sărbătorești și așa mai departe. Nu se merge ca la noi cu plugușorul și alte nebunii sau cu sorcova. Și tradiția așa cea mai diferită față de noi este cu clopotele, cele 12 clopote de la miezul nopții, și la fiecare gang din ăla, la fiecare clopot, mănânci câte un strugure și spui o dorință. Se trage clopotul de 12 ori și la fiecare clopot bași câte un strugure și spui o dorință. Și se zice că anul care vine ți se îndeplinesc dorințele alea pe care ți le-ai pus în timp ce mănânci struguri. Eu niciodată n-am reușit să fac treaba asta, să bată gongul și eu să înghit strugurile, să-mi pun și dorința, deci prea multă informație pentru mine. Noi românii suntem mai simpli, ciocnim șampania și aia e. Acum să trecem la regi, dat fiindcă cadoaiele nu se primesc de Crăciun, ei așteaptă regii magi să primească cadouri. Regii magi se așteaptă în noaptea de 5 spre 6 ianuarie și atunci se primesc cadourile cele mai grosolane din tot anul. Cum așteptăm noi pe Moș Crăciun, așa așteaptă și spaniolii regii magi. Cred că treaba asta se petrece și în Italia, dacă nu mă înșel. Ce se întâmplă în ziua cu pricina? Se iese cu regii magi pe stradă, se face un fel de cavalgadă. Cred că așa se cheamă în română, habar n-am, spuneți voi în comentarii cum se cheamă. Merg pe stradă, ca de carnaval, cu regii magi și regii magi aruncă bombonele, toată lumea iese ca să vadă regii magi, să-i primească în orașul lor, luăm și bombonele gratis, evident, noi nu avem așa ceva în România. Tot de regii magi avem un dulce tradițional care se cheamă roscon, l-ați văzut voi în multe vloguri de ale mele, e delicios, e un fel de cozonac umplut cu cremă sau frișcă, deci e super, super bun. O să vă las și cu el o imagine, pentru că e absolut delicios. Și se spune așa, în colacul ăsta umplut cu frișcă sau cremă, depinde de situație, se bagă așa, o boabă de fasole și o miniatură de rege mag. Cine găsește regele mag are noroc tot anul, iar cine găsește boaba de fasole, se spune că trebuie să plătească rosconul, adică colăcelul. Altă tradiție de regi magi este pentru copiii care nu au fost cuminți sau chiar și adulții, primesc carbon. O să vă las o imagine, ăsta este carbonul care se primește dacă n-ai fost cuminte, adică cărbune, dar e un cărbune dulce. E ca la noi de Moș Nicolae, dacă n-ai fost cuminte primești o nuielușă. Ei primesc de regi magi cărbune dacă n-au fost cuminți. În unele părți ale Spaniei se pun ghetuțele ca să primești cadourile de regi, în alte părți se pun cadourile sub braț și în alte părți direct se pun cadourile lângă geam sau la ușa de la intrare. Dar în general, în noaptea de 15-6 se primesc
cadourile, iar dimineața de 6 ianuarie este festiv în toată Spania, nu se lucrează. Și apropo, că am uitat să vă spun că seara, înainte să vină Regii Magi, se ține o cină familiară, tot așa ca de Crăciun. Se strânge familia, se mănâncă, iar după îi așteptăm pe Regii Magi. În unele cazuri vine seara, ca la noi cu Moș Crăciun, ori vine în ajun, ori vine dimineața. Dar de cele mai multe ori, tradiția spune că Regii Magi vin de dimineața. Și cam astea ar fi diferențele, așa pe scurt să spun, între noi românii și spanioli. Vedeți că sunt drastice, dar te obișnuiești, să spun așa. De exemplu, noi, acum, având-o pe Alexa la grădiniță, trebuie să-i cumpărăm cadou și de Regii Magi, deși nu sărbătorim această tradiție. Din simplu fapt, ca să nu se simtă ea ciudat la grădiniță, pentru că în ziua 7 merge la grădiniță și vă dați seama că toți copiii spunge, au primit de la Regii Magi și că ce frumos a fost și așa mai departe, și ca să nu se simtă exclusă de tradiția asta, mai ales că e o tradiție foarte importantă la spanioli, noi îi cumpărăm un mic cadou, dar cei mai grosolani Alexa primește, de exemplu, de Crăciun. Ne-am acomodat și cu tradiția de mâncat în seara de ajun, pentru că avem spanioli în familie și da, luăm masa cu ei. În seara de ajun, în general, mâncăm mâncarea lor, mâncarea spaniolilor, iar în ziua de Crăciun mâncăm sarmale, salată, piof și de ale noastre, pentru că de-aia suntem români. În fiecare an de Revelion încerc să adopt și eu tradiția asta cu strugurii și cu dorințele, dar nu mi-a ieșit în niciun an. Deci în niciun an mie nu mi-a ieșit treaba asta. Dacă voi ați făcut tradiția asta și v-a ieșit, îmi spuneți în comentarii. Mie nu mi-a ieșit. În ceea ce privește bradul, nu o să renunț niciodată la el. Iar în ceea ce privește belenul, adică sătulețul, mi-am luat și eu nașterea lui Isus anul ăsta să o am în casă, pentru că îmi place. De ce nu? Îmi place și mie. Și cam așa ne-am adaptat noi tradițiilor spaniolești. Evident, nu o să renunțăm la ce am fost învățați de mici. Ne plac și tradițiile lor. În schimb, tradițiile românești parcă sunt mai frumoase, nu-i așa? Eu sper că v-a plăcut clipul de astăzi, sper că ați primit informații noi și dacă este așa, spuneți-mi în comentarii dacă sunteți obișnuiți cu tradițiile astea și dacă sunteți plecați în alte țări, ce tradiții se sărbătoresc ocazia sărbătorilor de iarnă în țara respectivă. Vă mulțumesc tare mult că m-ați vizionat și astăzi. Se apropie Crăciunul, oh my god! Nu uitați să mă urmăriți pe Instagram și Facebook, unde postez lucruri super, super drăguțe, așa, crăciunistice în fiecare zi. În continuare vă las cu alte clipuri de ale mele, care sper să vă placă la fel de mult ca acesta. Vă pupăcesc extrem, Crăciun fericit și ne vedem în următorul clip. Pa, pa!